În municipiul Bistrița, în listele electorale permanente, am avut 75.692 de persoane. Numărul de persoane decedate care apar în listele electorale este 52. Fac precizarea că e vorba de persoane decedate în ultima perioadă, în 2012. Numărul de persoane a căror act de identitate a expirat și nu a fost renuit, 2327 de persoane. Și aici trebuie subliniat faptul, chiar dacă toți cei 2327 ar fi venit în ultima zi să-și facă actualizarea actului de identitate, n-am fi putut face la mai mult de, să spunem, 200 de persoane, ceea ce însemna 1% din ei, pentru că nu există condiții tehnice care să rezolve problema pentru 2000 de persoane. Și avem numărul de persoane cu reședința sau domiciliu în străinătate, 418 persoane. Am solicitat administratorilor blocurilor, administratorilor asociațiilor de locatari din blocuri să ne dea tabel nominal cu toate persoanele care au cerere sau care au fost scoase de pe listele de plată de la utilități. Sunt acele utilități comune, mai ales, pentru care se plătește pe număr de persoane din apartament. Oricei care sunt plecați în străinătate, mai ales care sunt plecați de mai mult timp, și-au depus cereri și-au solicitat să fie scoși de la plata respectivă, plata utilității. Pe baza listelor respective am numit un tabel cu 418 persoane care sunt scoși de mai multă vreme din cheltuielile blocurilor respective.